Jennifer Lopez, Ex-Mann Marc Anthony zum siebten Malvater Am Samstag, 28. Januar 2023, ging Marc Anthony, 54, seine vierte Ehe ein und gab dem paraguayischen Model Nadia Ferreira. 23, in Miami das Jahrbaut. Es war ein opulentes Fest mit vielen hochkarätigen Gästen. 24, dass die beiden so schnell nicht vergessen werden. Doch zwischen die Schmetterlinge des frisch verheirateten Ehepaares mischt sich nun die Vorfreude auf das wohl schönste Geschenk, Nadia ist schwanger. Das Paar bekommt sein erstes gemeinsames Kind. Die tollen Neuigkeiten verkünden Marc Anthony und Nadia Ferreira pünktlich zum Valentinstag auf Instagram. Das beste Valentinstagsgeschenk überhaupt, danke, Gott, für diesen großen Segen in unserem Leben. Schreiben die beiden zu einem ersten Foto von Nadias Babybauch, den die beiden mit ihren Händen liebevoll streicheln. Ein Post, der binnen wenigen Stunden etliche Glückwünsche und liebevolle Kommentare unter sich versammelt. Während es für Nadia Ferreira das erste Kind ist, wird Marc Anthony schon bald zum siebten Mal Vater. Mit Ex-Frau Jennifer Lopez, 53, hat er die Zwillinge Emma Maribel und Maximilian David Muniz. Beide 14. In seiner liaison mit der Pi-Rosado entstand tochter Arianna Muniz, 29, und Sunkase Muniz, aus seiner Ehe mit Diana Ratoris, 48, gingen die Söhne Christian Markus Muniz, 22, und drei in Adrian Muniz, 19, hervor. Verwendete Quelle, Instagram.com La tot cam, ce sunt, ce simt, ce reprezint, mă disting fără bling, că nu te am, nu te voi, nu te mint, casa de cultură hip-hop mă găsești construind, spui beton după care îl întind, și el devine tare în timp, așa-i betonul, underground, de 97-am dat tonul, dar nu ca Vodafone-ul, și acum rap-ul-i moda ONU, așa-i, și zici că-s Tom Ford, la cum mă comport, întreaba asta nu-i loc de confort, rigor, și-o mor tot, sunt un crucișător, lansând rachete aerosol, încă de când el era broke și se uza de aerosol. De când aveam mol, de când nu știai ce-i miscol, de când ascultam gangsta, rapper, bază pe pistol, dacă nu înțelegi textul, sună-o pe Irina Nistor, vă întâlniți în tristor, la zero grade viscol, nu tac nici stins mort, o să mă auzi prin sol, transpir hip-hop prin pori, bile ma...